două tuburi de hârtie, unul mai mare și unul mai mic, pe care le puteți transforma acasă în două vaze pentru decorul casei. Pentru a face cele două vaze am folosit și ipsos pe bază de ciment, puțin clay pe care l-am făcut în casă, aveți rețeta pe canalul meu YouTube. Deci, și acum să vă arăt cum am făcut cele două vaze. Așa că la treabă! Deci s-a uscat, da? S-a uscat și acum aici am pregătit niște ipsos pe bază de ciment, da? Mai începem cu pensula și dăm pe el. Deci am amestecat kit de cuțit cu niște oxid de zinc, da?
Așa a ieșit tubul nostru, da? L-am dat cu șmirghel puțin pe deasupra. Avem un tub de la prosoapele de bucătărie și o să-l transformăm și pe acesta, da? Felul următor.